La cunoașterea mediului, domeniul științe, vom vorbi despre mijloacele de transport. Mijloacele de transport folosesc la transportul persoanelor și a mărfurilor dintr-un loc în altul. Putem călători și transporta mărfuri cu ajutorul mijloacelor de transport pe uscat, în aer sau pe apă. În continuare vom descoperi mijloacele de transport pe uscat sau terestre. Haideți să vedem dacă ghicim primul mijloc de transport. Roți, volan, caroserie, o cunosc chiar dintr-o mie. Numai tata o conduce la plimbare când ne duce. Sigur că da, este mașina sau automobilul. Este condusă de șofer, iar acest lucru poate fi făcut doar cu combustibil, benzină sau motorină. Un alt mijloc de transport pe uscat așteaptă să-l descoperiți. Haideți să vedem dacă îl cunoașteți. Șir de camere cu roate fuge pe șină cât poate. Este trenul. Sigur că da, el este condus de mecanic. Mecanicul de locomotivă este acela care îl conduce. Trenul circulă pe calea ferată. Cu siguranță veți cunoaște și următorul mijloc de transport. Ce vezi umblând pe roți, ducând părinți, bunici, nepoți? Autobuzul. Autobuzul ne ajută să călătorim când suntem un grup mai mare și mergem într-o excursie. Acum vom trece la mijloacele de transport în aer. Să începem cu o ghicitoare. Un vultur voinic de fier poartă oamenii sub cer. Cine-i oare? Avionul. Sigur că da, avionul are nevoie de combustibil care se numește cherosen. Avionul ne spune o ghicitoare despre un prieten, dar care se ridică mult mai sus decât el. Haideți să vedem despre cine este vorba. Care casă plutitoare se ridică până la soare? Este racheta. Racheta este condusă de astronaut. Astronautul ajută racheta să ajungă până în spațiul cosmic. Următorul mijloc de transport în aer este chiar așa. O mașină zburătoare cu elicea pe spinare. Sigur, este elicopterul. Ca și avionul, este condus tot de un pilot. Cu elicopterul putem transporta oameni și marfă. Elicea este cea care le ajută să zboare. Haideți să ne amintim că la început am spus că sunt 3 feluri de mijloace de transport: pe uscat, în aer și pe apă. Haideți să le descoperim și pe cele din apă. Care casă plutitoare peste mări e călătoare? Sigur că da, vaporul, care este condus de un capitan. Noi putem călători pe mări și oceane. Următorul mijloc de transport pe ape este mai mare, dar la fel de folositor. Să vedem la cine vă gândiți. Am o rață fără viață, trece apa cât de mare. Ba, te duce în spinare, ia ghiciți voi, cine-i oare? Cu siguranță, barca, un mijloc de transport care poate avea motor sau poate fi condusă cu vâsle de lemn. Și ultimul mijloc de transport pe apă este unul deosebit. Haideți să vedem despre cine este vorba. Seamănă cu un vapor și merge tot cu motor, dar când pleacă în depărtare, el se lasă încet în mare și străbate calea toată, făcând drumul pe sub apă. Este vorba de submarin. Așa este, submarinul este un mijloc de transport.